Buongiorno amici! Începem un nou vlog. De data asta suntem în sudul Italiei, ca să fiu mai exact, sunt în Parcul Național Gargano, care este situat între localitățile Bari și Pescara. Sunt două localități destul de cunoscute de către români. Am ajuns ieri, nu am filmat ieri nimic pe drum pentru că eram foarte obosit, am avut foarte mult de condus și drumurile sunt destul de mici, destul de înguste, iar cel puțin drumul care m-a adus aici la cazare, unde mă aflu acum, credeți-mă, este cât să încapă o mașină, iar mașina de închiriat pe care am primit-o, aș putea zice că nu e cea mai fericită alegere. Eu închiriasem inițial un Fiat 500, dar am primit un Opel Corsa, dar nu e problema. Problema e că motorul de 75 de cai cu mai mult de întâia nu poate să urce pe aici. Da, important e că am ajuns. De ce am ajuns atât de greu? Pentru că sunt cazat la o casă în mijlocul Parcului Național. Eu n-am mai auzit atâta liniște, în ghilimele auzit, eu n-am mai auzit atâta liniște de mult timp. Ascultați un pic. Am plătit pe 3 nopți de cazare 95 de euro. Să vă arăt repede și camera cum arată. Am primit un fel de mini-apartament cu terasă. Afară este foarte frumos, totul curat și aranjat și amenajat. Aici mai sunt câteva apartamente. Ai o bucătărie cu aragaz, frigider, chiuvetă, ceva veselă, deci absolut tot ce trebuie. E mai ca la țară, adică nu. Dar este curat. Ai toaleta. Aici, într-adevăr, ar fi mers un pic mai bine pentru că dușul este liber și toată apa se scurge acolo. Și priveliște, da, în spate, din păcate, n-ai. Da, nici nu trebuie. După care ai, efectiv, camera, un pic dezordine. Camera normală, un dulap, adică nimic special. Dar mă repet, pentru 95 de euro, pentru 3 nopți, 2 persoane, e de vis. Deci nu pot să-i cer mai mult de atât. Și în plus, față de toate astea, că asta iarăși e o chestie foarte mișto, uitați-vă aici. Da, fraților, la banii ăștia, inclusiv piscină. Ieri am stat și m-am bălăcit. M-am plimbat pe Flamingo și am ascultat liniștea, efectiv liniștea. Pentru că nu se aude nimic. Bun, de astăzi începem explorarea pe faimoasa coastă Trebucii, să vedem acele platforme pescărești care sunt mega renumite și faimoase în această zonă. O să vizităm sate medievale, să vizităm parcuri naționale și multe alte lucruri. Dar până atunci mă echipez și să vedem cum ajungem cu mașina jos la vale. Ne vedem un pic mai târziu. Foresta Umbra este primul obiectiv turistic pe care îl vizităm săptămâna asta în sudul Italiei. Ea este o pădure protejată în Parcul Național Gargano din regiunea Puglia a Italiei și a primit această denumire din limba latină pentru că umbra, bineînțeles, înseamnă umbră. Și pădurea aceasta, fiind atât de deasă, reușește cumva să scadă temperatura cam cu 5, 6, 7 grade față de temperatura din afara ei. Și asta pot să vă zic că da, într-adevăr chiar așa este. Arăta și mașina, până să intru în pădure era undeva la 27 de grade. Iar acum mașina pe bord deja scria 21 de grade, deci o diferență considerabilă. Este una dintre cele mai bine conservate păduri din Italia și din cauza asta ea a intrat și în patrimoniul
UNESCO. În plus, este foarte bogată din punct de vedere biodiversitate. Aici regăsești foarte multe specii de plante, precum și de animale. Se zice că sunt aici arbori care au și 500 de ani vechime. Pădurea are accesul gratuit, poți să parchezi mașina și să faci foarte multe trasee și drumeții. Nu se plătește taxe de intrare și ai chiar și un restaurant unde poți să mănânci dacă ți se face foame. Și acum lăsăm un pic partea turistică în spate, și anume lacul care este chiar la intrarea în pădure. Și ne afundăm mai departe. Ziceam că o să fac o mică drumeție. Am ales o drumeție ușoară de vreo 9 km și ar trebui să ne ia undeva la 2 ore și un pic. În plus, drumul este cât se poate de plat, adică ai diferență de altitudine de vreo 200 de metri, deci nu o să fac ceva foarte greu sau complicat astăzi. Tot ce mă bucur este că vremea este superbă, nu bate absolut deloc vântul. Este foarte fain să vii și să te plimbi acum aici. Poate și vedem ceva animale, cine știe. Sper eu, poate o căprioară și cam atâta. Nu-mi doresc să văd totuși mistreți și alte nebunii de genul ăsta, dar vedem. Tocmai ce vorbeam de mistreți și acolo, sigur s-a bălăcit unul din ei în nămol. Deci șanse sunt, să vedem. Așa că ar fi bine să caut un prieten de-a lui Băț, ca să-l am și să-l folosesc în caz de ceva. Nu mă prea pricep eu. Asta e o balegă ceva. Și astea cred că sunt urme de copite. Sau de copite ori de porcmistreț. Habar n-am. Tot sper să văd și eu o căprioară sau o pisică sălbatică sau ceva. Tot am impresia că aud sunete din spate, dar e ghiozdanul meu și bidonul cu apă din el. E un pic spooky așa, adică singur pe aici, liniște. Ai așa un pic de teamă. Dar știu că nu sunt, de exemplu, urși, știu că nu sunt și totuși am citit după aia că lupii sunt ținuți cumva într-o parte a rezervației unde nu prea ai acces așa ușor, ca și public. Dar aia nu înseamnă că nu poți să te întâlnești, de exemplu, cu un mistreț, care știm prea bine că și ei sunt destul de periculoși. Da, îi dăm mai departe. Hai că am reușit un pic să mă și pierd. Eu trebuia să merg pe drumul ăsta pe aici, pe lângă gardul ăla. În schimb, o luasem pe alt drum, care este la vreo 700 de metri în sus și am coborât pe de-a dreptul așa, ca să ajungem înapoi la traseu. Așa că traseul nostru de 9 km probabil o să fie la final de 10. La urmă nu era așa, bai, că mă puteam întoarce, dar e mai ok așa. Mergeam cumva paralel, dar drumul ăla începea la un moment dat să se bifurce. Aia era problema și da, ușor ăla mergea în altă direcție față de ăsta pe care l-am ales eu. Dar l-am găsit, am ajuns jos și dăm mai departe. Un singur om am întâlnit tot drumul până acum. Sunt pe la... am făcut cam 70% din drum, dar e fain, rău de tot, într-adevăr, e mega răcoros, nu degeaba poartă numele ăsta de Umbra. E liniște. Mi-au trecut și fricile de animale și alte alea, cu toate că am văzut balegă mult mai nouă și mai proaspătă decât aia pe care am filmat-o. Din păcate, până acum nu am văzut niciun animal. Am văzut, în schimb, o pasăre ceva jumulită,
adică mai rămăseseră doar penele din ea. Cel mai probabil o prinsese vreo pisică sau ceva. Probabil pisică sălbatică. Mă bucur că am venit să fac drumeția asta. Gata și cu plimbarea prin pădure. Un foarte scurt rezumat. Pădurea superbă, traseul un pic monoton. La un moment dat, nu, era o pădure normală, vedeai pomi și cam atâta. Dar aș mai veni aici, aș mai vizita, dar aș face probabil un traseu mai scurt ca și lungime. Adică ăsta de 9 km, 10 cu ce m-am mai pierdut eu și așa, a fost un pic cam lung. Și spre final pot să zic că devenise ușor monoton. Acum avem de condus vreo 30-40 de minute până la următorul nostru obiectiv, și anume să vizităm un trabuco sau trebuco. Dar aici o să fie un fel de 2 în 1 pentru că vreau să vizitez un pic și orașul. Este tocmai ce am parcat mașina. A costat 2 euro pentru 2 ore de parcare, deci foarte ieftin, 1 euro pe oră. Și am zis să vă povestesc și câteva lucruri despre orașul acesta. El este unul dintre cele mai populare orașe turistice din această regiune a Italiei și de pe coasta de vest a Italiei. Este foarte renumit datorită faptului că are niște plaje cu nisip alb foarte faine și apa, la fel, este cât se poate de curată și de cristalină. Mai mult decât atât, el a fost locuit încă din antichitate de către romani și greci și din cauza asta are și o istorie foarte bogată, iar la ora actuală mai atrage turiști și datorită centrului său vechi istoric cu străduțe tipic sudului Italiei, foarte mici și foarte înguste. Iar aici, în afară de această pisică superbă care s-a speriat de mine, n-am vrut să te sperii, avem Trabuco di Punta di San Francesco, o invenție pescărească folosită în această parte a Italiei. Din păcate este închisă, dar asta nu înseamnă că nu putem să o vizităm pe afară. De fapt, am citit un pic pe afișele de acolo și nu este închisă, doar că se deschide mai târziu, au anumite ore la care țin, să zicem, spectacolul de pescuit. Dădea și câteva informații, zicea că ce vedem noi aici, bineînțeles, este restaurat, dar pe locația asta o mașinărie de genul ăsta, un trabuco, a fost folosit de peste 100 de ani. Mai zicea acolo că a fost inventat în perioada antică, pentru că trebuiau să poată pescui chiar și în lunile anului, când marea nu era liniștită și erau foarte multe furtuni. Și atunci au apărut aceste, ei le zic cumva, mașinării antice. Dacă ne uităm, nu este nimic altceva decât o platformă pusă pe marginea mării, cu niște brațe foarte lungi întinse, iar jos, bineînțeles, avem plasa care prinde peștele. Și cel mai probabil se lasă plasa cu momială aici, iar la un moment dat încep și ridică de colțurile respective, iar când ridici plasa, peștii rămân acolo. Și era probabil un mod foarte simplu și ingenios de a prinde pește. E fain că am ajuns până aici și e fain că pot să o văd atât de aproape. Mai avem încă un trebuco acolo. Să mai vedem unul. Toată regiunea asta a Italiei, toată coasta asta a Italiei este împânzită de astfel de mașinării de pescuit.
nicăieri în altă parte în lume nu o să mai vezi ceva așa, pentru că e specific doar aici. Nu e în altă parte, ok? Mai sunt tot felul de construcții de genul ăsta, știu că se folosesc prin Vietnam, alții, nu știu, pescuiesc de pe bețe, picioroange și alte nebunii. Dar stilul ăsta de a pescui de pe aceste platforme nu-l găsești nicăieri în altă parte în lume decât aici. Și pentru că ziceam ceva de plaje cu nisip fin și alb, și după cum ziceam, inclusiv priveliști. E ora 4:30 și în sfârșit ajungem și noi la ultimul obiectiv al zilei de astăzi, Spiaggia del Colombi. Sau mai pe românește, ajungem și noi în sfârșit la plajă după o zi lungă și obositoare. Trebuie să mergem să dăm câteva brațe. Și cam așa arată și plaja. Stăm, bem o bere, ne bucurăm de peisaj, facem o baie. Avem încă un trabuco acolo. Iar în partea asta nu se vede, dar acolo este orașul Vieste. Ne-am băgat cu picioarele, oricum intrarea e foarte lină și toată plaja e nisip din ăla fin, cum am văzut și în Vieste. Mai e o plajă soră aici după imediat, care arată super și asta. Da, intrare foarte lină și apa e caldă, ce să mai... Nu prea mai e soare, din păcate, adică soare e, dar nu aici, pe plajă unde am venit eu, dar apa e faină și caldă. Dar acolo se vede deja turnul din Vieste. Foarte faină plaja. Aoleu, era să-mi iau de berea. Noroc și ne vedem mâine. Noroc și ne vedem mâine. Neața bună, fraților. Plecăm de la parcare. Am reușit să dorm 12 ore azi noapte. Eram extraordinar de obosit și pentru că se acumulase cu ce fusese cu o zi înainte. Dar astăzi sunt mega odihnit. Așa că ne punem în mișcare. Plecăm de aici de la cazare. Partea nașpa e că, vă zic sincer, eu nu mă așteptam să fie atât de mulți țânțari aici. Deci m-au mâncat, efectiv m-au nenorocit. Am noroc că camera în sine are plasă de țânțari, dar afară, dacă stau și o seara, nu știu, să beau o bere, să mă uit la un film sau la ceva, e de-a dreptul, deci oribil. În viața mea, oriunde am fost, nu m-au mai pișcat atâția țânțari. Și nu numai aici la cazare, care să zicem că e în mijlocul pădurii și în mijlocul munții lor, ci inclusiv la plajă. Ieri stăteam pe plajă și mă pișcau țânțarii. Astăzi o să fie mai mult plimbare de relaxare. Vreau să vizitez câteva sate, să fim legali, să vizitez câteva sate în stil italian, câteva sate medievale, construite acum sute și sute de ani, care păstrează atmosfera aia medievală. O să vizitez o mănăstire de aici din zonă și, bineînțeles, la finalul zilei, planul este să merg și să mă relaxez la mare, mult mai mult decât am făcut aseară, pentru că aseară am ajuns foarte târziu, am ajuns pe la 4 și ceva și din păcate nu am mai stat foarte mult, pentru că nu prea mai era rost, era destul de târziu. Ne vedem un pic mai încolo, când se termină
drumul acesta Buclucaș. Numai bine! Vico del Gargano este satul unde am ajuns și tocmai am parcat mașina. Apropo, ca și paranteză, 0,5 eurocenți pe oră parcarea. Și după spusele Google-ului și a internetului, satul acesta încă păstrează atmosfera aceea de sat italian. Și ca să fac toată treaba asta și mai interesantă, o să fac și un challenge, pentru că mi s-a făcut brusc poftă de un gelato. Așa că nu numai că o să luăm satul la picior să ne plimbăm, dar vreau să găsesc și o gelaterie ca să-mi cumpăr o înghețată bună. Sper să și găsim. Haideți să vedem. Vreau să fac o corectură, pentru că inițial am zis că vorbim despre un sat, dar nu este un sat. Are o populație de 7300 de locuitori, iar asta înseamnă că avem de-a face cu o comună sau poate chiar un orășel mai mic. Deja începe să semene cu un centru mic medieval. Uitați-vă un pic ce străduțe pe peste tot. Cât de mici, cât de frumoase. De-a dreptul splendid și liniștit. Iarăși vin și zic aceeași chestie pe care am mai zis-o în multe locuri de genul ăsta, dar îți dau așa o chestie de... Nu știu cum să zic, te fac cumva să te simți într-un mod special. Parcă pe alte vremuri, mai ales că nu vezi mașini, nu vezi, nu știu, oameni care să stea non-stop pe telefoane, cu excepția mea, bineînțeles. Te transpune așa cumva, uitați-vă ce frumos e în spate. Dacă vrei să vii să faci cumva plimbare urbană, este un loc destul de frumos și destul de special. Turism urban, fotografie, dacă îți place să faci fotografie urbană. Ia uitați-vă. Dacă facem abstracție și de mașină, splendid, de-a dreptul splendid. Cât de mișto poate să fie intrarea asta în centru vechi. Ai câteva pancarte care îți povestesc un pic despre istoria acestui sat, orășel. Plus, față de toată chestia asta, este atmosfera. Cu căsuțele astea așa, cu turnulețe, cu... Superb, superb. Îți dă o atmosferă foarte faină. E fain că e liniște, e fain că e umbră, e fain că e răcoare și nu știu, întotdeauna locurile de genul ăsta, poate pietrele așa, mi-au dat simt cumva încărcătura emoțională și istorică din locurile astea și cred că de asta.
am reușit să găsesc și o gelaterie de unde să-mi cumpăr o înghețată. 3 euro, 3 cupe de înghețată și cornetul. Am gustat-o, e foarte bună și răcoritoare. Mă pun la umbră să o savurez. Ne vedem la următoarea destinație. Monte San Angelo este următoarea destinație pe care o vizităm aici în sudul Italiei. Este un oraș din regiunea Puglia care este extraordinar de renumit datorită sanctuarului lui Sfântul Mihail Arhanghelul și este unul dintre cele mai importante locuri de pelerinaj religios din Europa. Pe lângă importanța religioasă enormă pe care o are acest oraș, el mai atrage turiști și prin cetatea medievală din spatele meu, prin centrul istoric cu case cu fațade albe, precum și prin faptul că este locul cel mai înalt din regiunea Puglia de aici, din Italia. El mai poartă denumirea și de balconul din Gargano. La ora actuală, localitatea are aproximativ 13.000 de locuitori. Sanctuarul Sfântului Mihail Arhanghel este loc de pelerinaj începând cu secolul V, fiind unul dintre cele mai importante locuri de pelerinaj creștine pentru cruciați. Asta, bineînțeles, pe lângă Ierusalim și Constantinopol. Se zice că în grota care se află în această localitate, Sfântul s-a arătat de 4 ori de-a lungul secolelor. Tocmai am ieșit de la grota Sfântului Arhanghel Mihail și pot să zic că experiența este de-a dreptul superbă. Am intrat așa, fără să-mi dau seama exact unde intru, de-abia jos mi-am dat seama că am ajuns în locul unde au fost aparițiile. Se simțea încărcătura emoțională, se simțeau că oamenii veneau acolo să se roage, puneau bani și bilețele cu cei dragi, scriau pomelnicuri, în fine. Mi-a plăcut extraordinar de mult, mi-a plăcut că nu era foarte multă lume, nu te călcai în picioare, era liniște, intrarea a fost gratuită, nu a trebuit să plătești absolut nimic. Clădirea construită în jurul grotei era foarte frumoasă și cum coborai așa, aveai impresia că cobori în niște catacombe. Foarte, foarte, foarte fain. Deci a meritat în totalitate și merita și mai mult în momentul în care am fost luat prin surprindere. Sunt anumite locuri despre care nu mă documentez înainte, adică, da, citesc, știu că, ok, trebuie să merg acolo, să vizitez satul sau orașul sau locația nu știu care, dar nu știu exact ce mă așteaptă acolo. Și în momentul în care ajung acolo și dau peste niște locuri ca ăsta, rămân un pic mirat și fără cuvinte. Foarte mișto. Ne plimbăm în continuare prin oraș pe aici pentru că este foarte fain și da, nu știu, am un vibe bun oricum.
balconul din Gargano. Da, gata și cu castelul. Este un castel bizantin, destul de bine păstrat, dar nu, ca multe alte castele bizantine, odată ce ai cam văzut unul, le-ai cam văzut pe toate. Oricum, 2 euro biletul de intrare merită cu vârșin de sat, pentru că priveliștea este frumoasă. Au încercat să facă și câteva lucruri în interiorul castelului legate de acesta, să-ți explic un pic povestea lui și istoria. E drăguț, e interesant și repet, la 2 euro, de ce nu? Oricum, overall, localitatea asta și vibe-ul pe care ți-l dă este extraordinar de fain, te face să te simți cumva primit, prețurile sunt ok, intrările sunt ba gratuite, ba destul de mici. Merită per total. Ce să mai. Ne vedem la următorul obiectiv. Mănăstirea Sfânta Maria din Pulsano sau Sfânta Maria di Pulsano. Sper să fie deschisă, pentru că când am ajuns cu mașina era o poartă, a trebuit să apăs pe un buton și s-a deschis poarta. Acum dacă aveam sau nu voie să intru, nu știu, rămâne de văzut. Ăsta, faptul că porțile astea sunt deschise, este totuși un lucru bun. Haideți să vedem cum arată și ce găsim aici. Wow, una peste alta, băi, mega impresionantă această mănăstire, mică, dar cochetă și îngrijită în același timp. La fel, nu plină de turiști, erau 2 mașini sau 3. Splendidă, făcută așa, construită în piatră, în rocă, avea camera aia așa mișto de unde se țin probabil slujbele, tot așa în rocă, cu un peisaj, nu mai zic, deci unul dintre cele mai mișto peisaje de zilele astea, de aici, din Italia. Pare rău că am lăsat drona la mașină, dar de-a dreptul superbă. Și la fel, nu plătești nimic la intrare, e liniște, ascultați. Nimic. Nimic, nimic, nimic. De vis. Sunt convins că am nimerit bine, pentru că, din păcate, văd urme de civilizație și de turism. Le văd pe aici și pe aici. Bere la
și vin la mănăstire, în fine. Dar foarte fain și în plus, cred că dacă vrei poți să faci inclusiv, da, inclusiv trasee montane. De la mănăstire până la sate și alte chestii de genul ăsta. Foarte fain. Îmi pare rău că n-am planificat niciun traseu pe aici, pentru că sunt convins că ar fi fost superbă priveliștea și drumul în sine. Și nici vremea nu este nasoală, adică e cald, dar nu e cald. Dacă erai o sticlă de apă cu tine, era de vis. Bun, e ora 3:30. Am zis că astăzi ajungem mai repede la apă, la mare. Din păcate se pare că nu e așa. Ne urcăm în mașină și îi dăm. Poate mai prindem și noi să facem o băiță scurtă. Fraților, ora 5 fără 5 și în sfârșit ajungem și noi la apă. Bine, tehnic n-am ajuns pentru că apa e jos, așa că mai avem ceva de mers până acolo. Am zis că astăzi ajung mai repede la baie. Din păcate nu a fost să fie. Au fost foarte multe chestii de văzut și de vizitat. Dar asta nu înseamnă că nu putem să facem o ultimă baie. Și zic ultimă baie pentru că, din păcate, mâine o să părăsim zona de coastă și o să mergem un pic mai adânc în inima Italiei, în zona Abruzzo, pentru a vizita parcurile naționale și locurile și lucrurile din acea regiune. Hai să ne vedem momentan jos la apă. Și ca de obicei, la final de zi, bem o bere, ne bucurăm de apă. Probabil o să dăm un pic și cu drona. Și cred că așa putem să punem punct la o zi minunată. De fapt, câteva zile minunate petrecute aici în zona Parcului Național Gargano. Este foarte frumos, prețuri bune. Perioada în care am venit eu nu a fost plină de turiști. Am mai zis chestiile astea, le repet din nou, este efectiv de vis. Noroc și ne vedem mâine, bineînțeles, cu alte aventuri și alte regiune. Numai bine! Baby, voglio star solo quando non ci sei. Gli altri non sono come noi, le altre non sono come lei. Se ne fotte di caratti, profuma di Caraibi. E se fumo Caribe solo per dimenticarti. Baby, voglio star solo quando non ci sei. Gli altri non sono come noi, le altre non sono come lei. Se ne fotte di caratti, profuma di Caraibi. E se fumo Caribe solo per dimenticarti. Neața bună! Astăzi o să schimbăm locația. O să mergem către zona Abruzii. Acolo o să petrecem următoarele 3 zile. Bineînțeles, pe drum astăzi o să vizităm multe chestii faine, sate părăsite, lacuri, priveliști, viewpoint-uri, chestii de genul ăsta. Și stăteam acum în mașină și mă gândeam chiar înainte de plecare cum poți cuantifica și cum poți măsura dacă îți pare rău că pleci dintr-un loc. Asta e chestia. În momentul în care te vezi, nu știu, urcat în mașină și dai să pleci și te gândești, bă, aș mai fi stat aici, mi-a plăcut, înseamnă că ceva a fost bine. Bun. Ne vedem la primul obiectiv. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questa mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questa mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso.
5 ore mai târziu și 300 de kilometri și în sfârșit ajungem lângă localitatea Scano, situată în regiunea Abruzzo, în L'Aquila, așa se cheamă zona aceasta, localitate care este faimoasă datorită peisajelor montane pitorești, adică, să fim serioși, uitați-vă un pic în spatele meu, mai este faimoasă datorită lacului Scano, un lac sub formă de inimă, lac care mai este numit și lacul îndrăgostiților. Acolo mergem noi acum pe această potecă, să vedem și noi cât de frumos este. Scano este un lac alpin natural format cel mai probabil prin prăbușirea muntelui care a blocat unul din râurile care curgeau pe aici. El se află la o altitudine de 922 de metri, iar adâncimea sa maximă este de 36 de metri. Asta îl face unul dintre cele mai adânci lacuri din această zonă a Italiei. 10 minute mai târziu și ajungem la Observatorio del Cuore. Și cam așa arată priveliștea de aici de sus. 1, 2, 3, 4. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao bella, bella ciao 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 bella, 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 bella ciao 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 bella. Mai este un punct acolo de observare, mai jos un pic, noi aici suntem mult mai sus, dar de aici se poate vedea foarte fain forma de inimă a lacului. Și într-adevăr, e de-a dreptul superb. Și el și peisajul din jurul său. Iar acum o luăm ușor la vale, înapoi pe potecă, pentru că la doar câțiva kilometri distanță de localitatea Scano și de lacul Scano se găsește o altă bijuterie a Italiei și o să o vedem cât de curând. Ia uitați-vă un pic unde am ajuns. Frattura Vecchia se cheamă și este un fost sat italian părăsit după un cutremur din anul 1915 care a distrus mare parte din localitate. Locuitorii au fost nevoiți să se mute mai sus, într-o localitate care acum se cheamă Frattura Nueva. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via. Che mi sento. Hai să dăm cu drona. Lăsăm mașina aici și luăm satul un pic la picior. Atmosfera asta așa mișto, nu este absolut nimeni aici și haideți să vedem un pic cum mai arată, ce a mai rămas. Există acea chestie de urban decay și avem din plin și noi aici.
Toate astea au fost case ale oamenilor și magazine și business-uri. Ele sunt făcute din piatră. Adică uitați-vă, până și strada este piatră cubică. Aveau canalizare, tot ce trebuie. Și totuși, cu forța naturii nu te pui. Pentru că a reușit să distrugă satul. Dar uitați-vă ce frumusețe a putut să rămână în urmă. Cât de mișto poate să arate. Multe din clădiri sunt destul de bine păstrate totuși. Dar avem și clădiri mai puțin bine păstrate. Nu știu cât de safe e să intru. Tocmai de aia nici nu o să intru. Pentru că e destul de șubredă casa. Avem și peisaj. Toate clădirile astea sunt în continuare în picioare și totuși dacă ne uităm pe ele, structura lor de rezistență este total compromisă. Sunt pline de crăpături. Avem crăpături de-a dreptul foarte mari. Deci e clar că nu mai sunt sigure și că cel mai probabil nu ar mai sta foarte mult în picioare. Totuși, mai sunt urme de civilizație, pentru că aici avem niște roșii, care mi-e greu să cred că cresc ele așa singure. Apa curge în continuare și ce frumos poate să curgă. Mașinuța acolo. O fântână. Ia să vedem. S-ar putea să se fi mutat cineva înapoi aici, cine știe. Deși pe net zice că este părăsit. Cu toate că avem roșii, avem fasole, viță de vie, priveliștea. Cum arată. Și ce case frumoase. Ce case mișto. Puse lacăte, sărmă înghimpată, tot închis. Ca și cum ar aștepta oamenii din nou să se întoarcă aici. Sunt curios noaptea cum e să vii să stai aici o noapte, nu știu, cu cortul sau poate într-una din casele astea părăsite. Mergem și pe sus să vedem. Cred că e înspăimântător cumva, cu toate că nu au fost morți, a fost părăsit din cauza că nu mai sunt clădirile ok. Dar totuși, să stai aici singur printre toate casele astea părăsite, mie personal, mi-ar fi destul de frică, sincer. Niște șopârle. Cam aici se termină satul. Nu cred că era foarte mare, nu cred că avea foarte mulți locuitori. Probabil câțiva zeci de oameni, poate sute. Da, aici este finalul. Superb, foarte mișto. Întoarcem la mașină. O atmosferă stranie pe care n-am mai trăit-o eu până acum. Și să fiu și singur. Adică nici măcar un alt turist, nici un localnic, nimic. Repet, e destul de straniu. Ok, lăsăm minunăția asta de sat în spate și dăm către ultimul
obiectiv turistic de pe ziua de astăzi. Și promit că este cel puțin la fel de fain ca cele de până acum. Ne vedem acolo. 1, 2, 3, 4. În viața mea n-am mai văzut așa ceva, să ai cerbul cu căprioare în localitate. M-am cam speriat că mi-era frică să nu vină să dea cu coarnele în mașină sau ceva. Și acum nu știu unde a dispărut. Adică a intrat acolo, pe ușa aia, dar nu știu, sper să nu avem probleme. Da, deci e jos. Deci nu cred așa ceva. Deci, efectiv, nu cred așa ceva. Cerbul e acolo jos. Uite. Da, de vis. Îi dăm în față. Sunt în localitatea Villa Lago. Merg către următorul obiectiv. Și de când sunt dat eu, nu am mai văzut cerbul cu două ciute în mijlocul orașului. Și erau superbe, așa, erau grăsune, nu știu cum să zic, sănătoase, așa mișto arătau. Foarte, foarte mișto experiența, precum și peisajul. San Domenico este un lac artificial creat prin barajarea râului Sagittario. Este un lac nu foarte departe de faimosul lac Scanoc. A fost construit pentru a plasa aici o mică hidrocentrală care alimentează localitățile din zonă. Lacul a devenit faimos datorită culorilor sale, care variază în funcție de anotimp. În plus, pe malurile acestuia se mai găsește și o biserică mică, medievală, construită în piatră, care se cheamă tot San Domenico. Iar acum fuga spre mașină, pentru că trebuie să-l vedem și de jos. Drumul pe care tocmai am fost e destul de abrupt. Poteca este așa, adică nu e greu practicabilă, dar cobor și urci destul de mult. Cred că se vede un pic și pe mine. De meritat, merită. Și așa cum am zis, voilà! Planul meu este să merg un pic pe pod și nu știu dacă pot să ajung și în partea elaltă. Păcat că apune soarele acum și nu o să se mai vadă așa fain culoarea muntelui, apei, din cauza munților. Dar între timp cel mai important este să nu-mi râp gâtul pe aici. Avem și o mică cascadă acolo, ce mișto se vede. Și în plus, lacul e plin de rățuște. Și mi s-a părut că am văzut și două lebede, pentru că parcă erau mai mari, le văzusem de sus. Acum nu se mai văd. Ce fain arată! La montagna, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 sei muoio sulla montagna, tu mi devi seppellire. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tu mi devi seppellire
sotto l'ombra di Belfiore, tutti quali che passeranno. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tutti quali che passeranno e poi diranno che bel fiore è questo fiore da partigiano. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 questo fiore da partigiano è il fior di libertà. Da, și uite așa, cu lacul și cu biserica San Domenico, punem și noi capăt zilei de astăzi. E ora 6, mai am de mers încă vreo oră 30, o oră 40 până la cazare. Da, ajungem cu bine, o contează. Mâine ne așteaptă alte aventuri, alte peripeții, pentru că avem o nouă zonă și o nouă regiune de explorat. Așa că până mâine nu pot să vă zic decât bună seara! Neața bună! De data asta începem din altă locație vlogul. Sunt în satul Bolognano, undeva la vreo aproximativ 40 de kilometri de Pescara. Și până să vă zic ce o să facem astăzi, vreau să vă arăt un pic cazarea și o să încep așa, prima oară cu localitatea. Uitați-vă un pic cât de mișto poate să arate totul. Acolo este centrul localității. Nimic special, este un sat foarte mic, cu o populație mică, iar asta este cazarea unde stau eu. Și haideți să dăm repede și o tură să vedeți. Am plătit 94 de euro pentru 3 nopți cu mic dejun aici. Avem o curte interioară cu măsuțe, grătar, tot ce ai nevoie. O priveliște foarte faină. Casa asta veche. Este de fapt o casă veche unde stau eu, pe stil italian, care a fost renovată. Și intrăm pe ușa asta și avem așa. Sunt în total 3 camere, 2 camere sus și aici este camera mea, iar în partea dreaptă avem bucătăria, unde avem micul dejun la discreție, adică poți să vii și să-ți iei să mănânci tot ce vrei. Bucătărie complet utilată, cu frigider și toate cele necesare. După care avem și camera mea, foarte mare și cu absolut tot ce îți trebuie. Și baia, la fel, mare. Cu priveliștea asta superbă în centru satului Bolognano. După cum ziceam, 94 de euro cu mic dejun,
clar, merită cu vârf și îndesat. Cam asta în mare cu cazarea. Astăzi avem din nou de văzut sate vechi, avem din nou de văzut peisaje extraordinare, locuri faine și să luăm toate lucrurile astea la picior. Ne vedem un pic mai încolo. Numai bine! Parcăm mașina la Valle del Orfento. Este un canion spectaculos scurtat de către râul Orfento în apropierea localității Caramanico Terme. El impresionează prin priveliștile spectaculoase, stâncile abrupte, biodiversitatea de care dispune și în funcție de perioada anului, acesta își schimbă foarte mult aspectul. Se zice că cel mai bine este să îl vizitezi primăvara sau toamna. Primăvara pentru că atunci natura efectiv înflorește, revine la viață, iar toamna pentru că este de o frumusețe exemplară. Eu mi-am propus să fac astăzi un traseu de vreo 7 km. Sper să dureze undeva la 2 ore. Este un traseu moderat. Cel mai funny lucru este că nu eram pregătit să fac asta astăzi. Inițial trebuia să merg în cu totul altă locație, la vreo jumătate de oră de aici. Să zicem că era un alt itinerariu pentru ziua de astăzi. Din păcate, când am plecat de la cazare, am pus click aici și, conducând aici m-a adus GPS-ul. Și ajungând aici am zis, ok, fuck it, nu mai stau să pierd timp, așa că schimb itinerariul și fac astăzi ce trebuia să fac mâine. Partea mai nasoală e că nu sunt echipat chiar 100% pentru un hike mediu ca dificultate. Am vreun litru de apă la mine, mi-ar fi plăcut să am măcar 2. Sunt în maieu și nu am cremă de plajă. Sper să fie așa și să nu am foarte mult soare. Am totuși o gecuță la mine în caz de ceva, numai că fiind neagră, dacă dai de soare, n-aș vrea să mă coc prea tare. Și peste toate astea am mai luat și drona cu mine, nu știu de ce, că sunt în mijlocul pădurii, dar cine știe, poate dau peste ceva frumos și totuși o ridicăm. Da, una peste alta am schimbat planul și zilele așa, țac-pac, pentru că se mai întâmplă și de-astea. Dar nu contează, mergem, ne distrăm, facem sport, facem mișcare, explorăm. Tot vorbeam de biodiversitate. Pădurea este preponderent alcătuită din fagi și stejari, dar pe lângă toate astea întâlnim și specii rare de flori, cum ar fi, de exemplu, floarea de colț alpină. Iar ca și specii de animale, pe lângă nenumăroasele specii de păsări, reptile și insecte, se găsesc și foarte multe mamifere, cum ar fi cerbul și căprioara, bursucul, porcul mistreț, lupul și chiar și o specie de urs denumită ursul marsican. Ce să vă zic momentan despre atmosferă? Am parcurs cam 25% din traseu. E cald și răcoare în același timp. Adică pe partea asta unde e versantul, simt cum dogorește cumva căldura și pe partea asta unde este râul se simte răcoarea. E interesant să simți pe ambele părți ale corpului temperaturi cumva diferite. Overall este ok. E o căldură ușor umedă de la râu și așa, dar nu e atât de deranjantă. Cred că sunt vreo
între 22 și 26 de grade. Cam așa. Dar per total e plăcut. Pot doar să mă felicit că am pantaloni scurți și mai eu. Momentan a fost umbros. Nu am dat de foarte mult soare pe traseu. Vedem ce este mai departe. E atât de frumos peisajul și atât de mișto atmosfera, încât am decis să lungesc un pic traseul cu vreo 2 km ca să mă mai pot bucura de peisajul ăsta și de natura asta crudă, relaxantă, verde, proaspătă, așa cumva. Pe 20 și am ajuns din nou în civilizație. Am ajuns chiar la mașină care e aici jos, de asta nu mai avem nevoie. Bem niște apă, ne urcăm în mașină și dăm către următoarea destinație. Mai avem astăzi 2 destinații, cel puțin la fel de frumoase. Ne vedem acolo. Rocca Calascio, ce se vede acolo sus, este un sat și o fortăreață medievală pe care le vizităm acum. Doar că până atunci eu am preferat să las mașina aici la vreun kilometru. De ce? Pentru că eu nu mă împac deloc bine cu răul de înălțime, iar drumul ăsta pe care am venit a reușit să-mi pună efectiv capac. De undeva de jos din vale, din partea aia, am venit și am urcat așa și efectiv din mașină ai impresia că o să cazi. Și în plus este și foarte lat drumul, adică se vede, este cât o bandă jumate. Adică dacă se întâlnesc 2 mașini, caput. Nu știu ce faci, sincer. Așa că o luăm pe jos, 1 kilometru jumate, cât o fi, nu a omorât pe nimeni. Îi dăm să vizităm. Rocca Calascio. A început construcția în jurul anului 1000 și inițial era doar un turn de veghe militar. Iar mai târziu, în secolul al XIII-lea, acesta a fost extins și astfel s-a construit aici o fortăreață. Ea se află la înălțimea de 1460 de metri și o face cea mai înaltă fortăreață din Apenini și una dintre cele mai înalte din Italia. Vreau să mai menționez că
fortăreața, castelul, nu a fost niciodată reședință nobilă sau nu a deservit vreunei familii. Încă de la început și pe tot parcursul vieții sale, ea a fost garizoană militară. Din păcate, în anul 1703, după un cutremur devastator, atât fortăreața cât și satul de aici au fost aproape complet abandonate, iar locuitorii s-au mutat mai jos pe munte, într-un sat nou numit Calașciu. Ce bine că ne-am urcat cu mașina, pentru că e foarte aglomerat aici sus. Castelul se află pe platoul Navelii și este construit din piatră albicioasă, calcaroasă. Are o formă de pătrat, iar la fiecare colț al lui este dispus câte un turn cilindric. Accesul în fortăreață se făcea utilizând un pod retractabil, iar înălțimea de la baza castelului până la nivelul podului era de 5 metri. Ia să vedem un pic și prețurile. O bere la 0,3, 4 euro, la 0,5, 6 euro, un pahar de vin 4 euro, ceva supe, paste 10, 11, 12 euro. Cam asta în mare cu prețurile. Astea cred că sunt aperitive. Da, clar mai mari decât în alte părți ale Italiei, dar în același timp pot să înțeleg și de ce. Pentru că nu, trebuie să urci totul până aici. Partea nașpa este că e un pic cam turistic, adică ce am văzut până acum, turiști, terase, chestii, figuri. Mie personal nu-mi plac fazele astea, dar nu. Aici se renovează una alta. Nu m-ar mira dacă ușor, ușor satul ăsta nu s-ar întoarce înapoi la viață. Vedem. Hoteluri, chestii, cine știe la cum arată și cum se construiește. Și ăsta e drumul la castel. Cred că mai avem vreo oră de mers până acolo. Ia să luăm pe o potecă mai puțin bătută. Vedem ce găsim. Ne-am luat țapă. Așa pare. Sau nu, că drumul e acolo. Și uneori în viață trebuie să iei decizii. Și vrei pe ruta scurtă sau pe ruta ușoară. Asta e ruta ușoară. Asta e ruta scurtă. Dacă ruta scurtă este grea, dar e scurtă, și ruta ușoară este ușoară, dar e lungă, pam, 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 hai pe ruta scurtă, dar mai grea. Cât de grea poate să fie. Începe să se arate frumusețea. Da, fraților, și într-adevăr, ruta scurtă a fost nu scurtă, foarte scurtă și, sincer, nici foarte grea. Adică, dacă ești la vârsta a treia, hai să zicem că cam greu practicabilă, dar dacă mai ai un pic de mobilitate, mai ok.
încerc, să nu încerc. Încerc. Da, nu promit. Da, probabil e frumos și de sus, doar că... Nu știu, hai să vedem. Astăzi e ziua în care îmi încalc fricile. Da. Asta e tot pentru mine. Mai sus îmi bat picioarele și nu o să urc. Probabil e splendidă priveliștea. Da, e la fel de splendidă priveliștea și de aici de jos. Partea bună e că acum mai mi-e frică la nivelul ăsta. Ah, fuck it, hai. Hai să vedem. E ziua aia. E o vorbă din bătrâni. O viață aia. O viață aia. Și zidul-i gros. Și dacă o fi să crăp aici cu, măcar am crăpat aici cu, fericit. Ia uitați-vă. Super priveliștea. Sunt un pic shaky, dar e ok. Mă ajută foarte mult faptul că nu sunt oameni. Pentru că dacă erau oameni aici, nu urcam sub nicio formă. Am probleme de alea de genul mă împinge, mă aruncă în fața metroului. Cred că m-am uitat prea mult la știrile de la ora 5. Și acum, na, și totul ține de obișnuință. 30 de secunde mai târziu și deja am altă încredere. Planul ar fi să merg să dau și cu drona de acolo. Hai să dăm cu drona. Check it, check it, Built my kingdom from the ground, stone by stone. Got these ancient ways of thinking on my own. Been walking through these halls forever, it seems. La la la, nothing's ever what it seems. Young king mindset, but I'm old school with it. Every move calculated, never had to bid it. I'm the ruler of my destiny, oh. Crown sitting heavy, but I let it show. La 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 la, can't nobody take my throne. Built these walls so high, I stand alone. La la la, yeah, I stand alone. Oh oh oh, castle walls. Oh oh oh, never fall. La la la, here I am. La la la, here I stand. Court jesters trying to play me for a fool, but I've been studying this game since primary school. Got my armor on, shield up, sword in hand. La la la, they don't understand my pain. Around my heart, drawbridge staying up. Trust is earned, not given, fill my cup. I'm the ruler of... Lăsăm cetatea în spate și dăm înapoi în jos spre sat. E ora aproape 3 fără un sfert și începe să mi se facă fomiță. Și ar trebui să beau și o bere ca să pot să cobor cu mașina mai departe jos. Acum nu știu dacă o să beau aici în satul vechi sau în satul nou și să și mănânc ceva. Vedem. Prima oară, important e să ajungem jos fără să-mi rup gâtul. Așa că, în stilul meu tipic, urma să zic că o să las telefonul jos și să cobor cu grijă. Da, ca de obicei. Aproape am ajuns la mașină, adică aici jos e drumul și după curba aia e mașina. Nu pot decât să mă bucur că m-am întors să iau drona, pentru că s-a văzut super fain survolul ăla. Da, acum luăm mașina, coborâm panta asta, nu știu exact cum,
probabil cu ochii mai mult închiși decât deschiși. Și o să merg către următorul obiectiv. Acolo vreau să mangiare ceva și drinkare ceva, după care o să vizitez și acolo. Dar până atunci sper să nu mă omoare de frică drumul ăsta. Da. Ne vedem acolo. Sante Stefano di Sessanio este o localitate cu numai 120 de locuitori, situată în provincia L'Aquila. A cunoscut o foarte mare importanță pe vremea familiei Medici, când era un important centru de comerț, mai ales datorită lânii care se obținea aici și era folosit pentru hainele monarhilor și a militarilor. Satul este inclus în patrimoniul italian al celor mai frumoase sate și la ora actuală atrage turiști datorită frumuseții lui arhitecturale, a străduțelor pitorești, a turnurilor, caselor din piatră albă, precum și a porților, fațetelor și alte elemente de genul ăsta. Anul ăsta am văzut extraordinar de multe sate medievale și în Franța, și în Italia, și în Croația. Și totuși niciunul nu se compară cu ăsta ca și arhitectură. Peste tot pe unde te uiți vezi ceva și ca și, nu știu, frumusețe, dar este o frumusețe cumva claustrofobă, pentru că te face să te simți mic, strâmt în gust. Singurul lucru care îi mai strică aspectul este faptul că multe clădiri sunt în construcție. În rest, n-ai ce să comentezi. Este extraordinar de frumos. Și acum misiunea este să găsesc să mănânc ceva și să beau o bere. Să vedem și unde. Devine ușor enervant, mă jur. Deja este al doilea restaurant care e deschis, dar nu poți să mănânci, că deschide la ora 7. Păi dați-o dracului de treabă, oamenii trebuie să mănânce la toate orele. Eu înțeleg că italienii mănâncă dinner la ora 7, dar eu nu sunt italian și eu nu mănânc dinner la ora 7. Eu vreau să mănânc la prânz, oricum e ora 4. Adică nici la 4 nu poți să ții un restaurant deschis. Vreau niște paste sau o pizza, nimic extraordinar, să bea o bere. Nu-mi trebuie porculeț de lapte cu măr în fund. Totul este închis, deschide la 7. Am găsit un singur magazin unde mi-am făcut un sandwich. 6 euro, niște șuncă și cașcaval, nimic special. Și berea 2,50 euro, berea nu. Da, 6 euro sandwich-ul. Fine, mănâncă, sunt lignit de foame. Am mâncat și sandwich-ul. Bă, măcar a fost bun. Sincer, la gust,
A fost bun. 6 euro. Îl iert, pentru că era bun. Și mi-a plăcut. Ducem farfuria și vedem dacă reușim mai departe să vizităm turnul, dacă nu, ne mai plimbăm un pic pe aici. Și încă o chestie, mi-am mai dat seama că am mâncat exact în centru. Asta este de fapt centru sătucului. Și când stai și mănânci, găsești chestii de genul ăsta așa, pentru că te uiți peste tot în jur, pe pereți. Nu dau seama exact asta ce este. Cel mai probabil aici era ceva de apărare, pentru că asta era poarta. Și pe acolo, acum ați blocate cu cărămizi, aruncau diverse chestii ca să nu poți să urci în cetate. După cum am zis, să-i dăm spre turn. Da, din păcate ai numai tururi ghidate la ora 4 și ora 5. Eu nu o să mai stau până la ora 5 aici. Oricum, acolo știu că azi e ziua în care mi-am depășit limitele, dar nu aș urca în vecii vecilor, amin. Și mare lucru, în jurul turnului, nu știu cât poți să vezi. Mă mai plimb un pic prin sătuc, prin oraș. După care, nu am neapărat un plan în minte. Cred că o să mă întorc ușor spre cazare și probabil undeva pe drum o să mă opresc să mănânc și eu ceva mai consistent decât acel sandwich de 6 euro, care, din nou, vin și zic și subliniez, bă, chiar a fost bun. Nu mă așteptam, eram dezamăgit prima oară când mi l-a dat, că mi-a zis că panini, că nu știu ce, nu știu cum. M-a întrebat cu ce să-l fac, că zic, bă, fă-l bun, fă-l italiano. Și ați văzut, 2 felii cu niște chestii în el, bă, dar bun. Bun, dacă e bun, e bun. Hello. Help you? Yes, it's okay if I film a little bit? Sorry? It's okay if I film a little bit? Yeah? Cam așa arată un restaurant. Tocmai mi-a fost dat să văd cel mai mișto restaurant, bar, ce-o fi fost, nu știu, din viața mea. Era efectiv, mi se face pielea de găină. Ca și cum intrai într-o cârciumă de pe vremuri, adică o atmosferă din aia așa necăcioasă, întunecată, cu pereții afumați. Sincer, mă duc să văd dacă pot să beau o bere acolo, pentru că mi-a plăcut atât de mult ambianța încât... Haideți să vedem. 6 euro. O bere roșie din migdale, cu niște măsline și nu știu exact ce sunt astea, fasolică sau ceva, și biscuiței. Un preț super ok, ținând cont de ambianța care este aici. Adică, uitați-vă un pic. Locul ăla te umplea cumva de... Simțeai că ești acolo și vedeai pe aia cu halbele cum bat așa de mes în timp ce se îmbătau. 6 euro berea, un preț rezonabil și oricum o bere artizanală roșie foarte bună. Mă bucur că am intrat din greșeală, m-am simțit extraordinar și locul ăla exact asta făcea. Te făcea să te simți bine. Acum îi dăm spre mașină. Am zis să fac și un foarte scurt rezumat al zilei, pentru că nu vreau să mă întind foarte mult. Și o să zic așa, ziua asta a fost din ce în ce mai bună. A început cu canionul ăla mirific, extraordinar, cu niște peisaje wow, după care să vezi dita mai cetatea cocoțată sus pe munte și în plus să-mi înving și temerile. Iar la final de zi să vizitez satul ăsta medieval și să beau o bere într-o tavernă în stil medieval, asta a fost cireașa de pe tort a zilei. Și acestea fiind spuse,
aici o să pun punct zilei de astăzi și ne vedem mâine, în ultima zi, cu alte aventuri, cel puțin la fel de faine. Numai bine! Buongiorno! Și uite așa, fraților, începe ultima noastră zi aici în sudul Italiei. 3 obiective turistice pe ziua de astăzi. 3 obiective, zic eu și sper eu, la fel de faine ca și cele de până acum. Ne punem în mișcare și ne vedem acolo. Da, cam asta se întâmplă când ești prostac și uiți să dai drumul la microfon. Am făcut aproape 3 sferturi din prima drumeție, din primul hike. Mergem la Eremo di San Bartolomeo in Reggio. Este o bisericuță, mănăstiruță ceva. În păcate, pe drum încoa nu am avut internet să fac un pic de research, dar poate aflăm acolo ceva. Am înregistrat multe clipuri în care povesteam că drumul e de 3 km dus întors și de dificultate medie. Medie pentru că este foarte abrupt, cel puțin a doua jumătate a drumului. Peisajul, în schimb, am multe filmări acolo, nu-ți trebuie vorbe ca să-ți dai seama cât de mișto poate să fie totul. Și ce mai vorbeam este că și vegetația este foarte ciudată, foarte diferită față de valea vizitată ieri, pentru că avem foarte multe ferigi și foarte mulți pomi de ghindă. Mai văd și ceva conifere aici, nu știu ce sunt exact, nu par a fi chiar brazi, dar nu. Pe aici ne e drumul, așa că hai să-i dăm bătaie. După cum am zis, foarte abrupt, sunt aproape scări, dar din ce am înțeles, ce ne așteaptă în capătul ălălalt este ceva de-a dreptul splendid. Ce peisaj fain! Exact cum am zis eu, este o mică mănăstire, bisericuță, construită în anul 1275 și se zice că cel puțin până în 1320 a fost locuită probabil de călugări. Încet, încet, după aceea, ea a început să fie părăsită și abandonată, iar la ora actuală mai atrage doar turiști. În schimb, este destul de bine păstrată înăuntru și nu numai că este bine păstrată, dar este și curată și îngrijită. Deci asta înseamnă că cineva încă are grijă de ea. Și priviți ce priveliște de la geam. Am văzut că e un drum chiar aici jos. Un drum care cred că coboară. Ia să vedem dacă este și practicabil.
Așa pare. Și cred că se poate urca inclusiv pe partea cealaltă, pentru că și pe acolo mi s-au părut că sunt niște scări. Poate urcăm pe acolo. Da, haideți să mergem un pic până în vale. Iată-ne, ajung și jos. Totuși, pe partea altă, cred că nu puteai scobori aici. Adică nu-mi dau seama cum ai fi ajuns aici. Să mergem pe roca asta. Stăm un pic, ne odihnim. Bem niște apă și... Da, dăm și cu drona. Uitați ce frumos se vede de aici. Bisericuța. Interesant e că mi-aduce aminte foarte mult de mănăstirea Ipapanti de la Meteora din Grecia, care tot așa era construită pe fațada unei stânci. Bine, aia era mult mai mare, mult mai bine păstrată, era de fapt și folosită și mult mai fercheșă, ca să zic așa, plus că și stânca era mult mai mișto. Diferența e că acolo nu poți să vizitezi, pe când asta este cât se poate de vizitabilă. Cam asta în mare. Ne-am odihnit un pic, am dat și cu drona. O să facem cale întoarsă pentru că ne așteaptă un drum destul de greu înapoi către mașină. Dar a fost fain și a meritat per total. Am ajuns și la al doilea obiectiv pe ziua de astăzi, Gole di San Martino, un defileu spectaculos localizat lângă localitatea San Martino. În anumite porțiuni, lățimea maximă a acestuia este de doar 2 metri. Defileul, pe total, are vreo 30 de metri lungime, dar după aceea se deschide către niște peisaje extraordinar de frumoase. Am lăsat mașina aici la baza canionului, costă 1 euro parcarea. Singurul lucru nașpa este că nu poți să plătești decât cu fise. Cu cardul nu poți. A fost cineva drăguț și mi-a dat o fisă de 1 euro ca să pot să bag și eu o oră. Acum, dacă ar fi venit sau nu poliția, nu știu să vă zic. Dar asta înseamnă că trebuie totuși să mă mișc cu talent. De data asta nu am ales să fac un traseu anume, ci doar o să merg prin defileu până când consider eu că este timpul să mă întorc. Dacă este 1 kilometru sau 2 sau 3 sau mai mulți, nu cred că poate să fie, pentru că, repet, trebuie totuși să mă întorc la mașină. Dar deja de la intrare este de-a dreptul spectaculos.
exact ce ziceam, în anumite locuri nu mai mult de 2 metri lățime. Iar înălțime, aș zice că vreo, nu știu, 10-15 metri aici. Probabil în punctul cel mai înalt și mai mult de atât. Iar da, de la intrare și până în capătul lui, într-adevăr, nu sunt decât vreo 30 de metri. Pentru că se termină repede. Dar peisajul de vis. Avem și câteva ruine. O fostă biserică, tot așa, mănăstire. Acum, sincer, cum le plăcea să doarmă cu chestia asta deasupra capului, nu pot să înțeleg. Poate doar veneau să se rugau. Poate era doar un lăcaș de cult. Dar nu știu, mie mi-ar fi frică noaptea să știu că îmi pot cadea bolovan din ăștia pe scufă. Conform la ce am reușit și eu să descifrez cu italiana mea non-existentă de pe plăcuța asta de aici, mănăstirea a fost fondată în 1829 și a fost folosită de-a lungul secolelor. Din păcate, în anul 1818, datorită unei mari inundații, ea a fost acoperită de pământ și de sol, pietre și așa mai departe, astfel încât doar turnul mănăstirii se mai vedea. În anul 2009 au început excavările și la ora actuală încă se sapă pentru a scoate la iveală cât mai mult din mănăstire, iar tot ce s-a găsit aici au fost donate Vaticanului. Un singur lucru nu înțeleg eu și totuși mă gândesc că țevile astea au de-a face cu treaba aia, și anume, dacă defileul ăsta a fost săpat de un râu, unde-i toată apa? Vorbim de inundații în 1800. Unde-i toată apa? Planul e să merg până la cotitură, să vedem și de acolo ce se vede și cum se vede. Da, e și eco. Dacă îți pasă vreun pic sau dacă ții vreun pic la papucii tăi, nu faci ce tocmai am făcut eu. Una peste alta, o atmosferă magică și aici. Câțiva turiști, nu foarte mulți, drumul ușor accesibil, peisajul superb, cu stâncile astea abrupte pe care a tot crescut așa vegetație și mai găsești câte o chestie de genul ăsta cu, cred că e iederă, dar nu știu dacă e exact iederă, dar arată super. Și nu știu dacă se vede din filmare, dar are undeva la vreo 6 metri înălțime și tot continuă să crească pe stâncă. Da, cum ziceam, una peste alta foarte mișto, intrarea gratuită, parcarea 1 euro pe oră sau vreo 4 euro pe zi, adică dacă vrei să stai toată ziua chiar facil. Acum mergem la cea de-a treia locație pe ziua de astăzi și din păcate și ultima pe care o explorăm aici în sudul Italiei în săptămâna asta. Locație unde o să vizităm castelul medieval, care se vede inclusiv de aici de jos, o minunăție medievală. Dar până atunci vreau să mănânc ceva, pentru că, bineînțeles, iarăși este ora 3:10 și mor de foame. Sper din nou măcar un restaurant să găsesc deschis, pentru că în Italia nu, se pare că la ora asta nu se mănâncă. O să vă zic povestea cum am reușit să țin deschis un restaurant. Ajung aici în sat și zic, băi, hai să mănânc ceva. Dau pe Google Maps și zic că scriu restaurante
mi-apar vreo 10. Ok. Bifez, open now, mi-apare unul singur, zic, ok. Ajung la restaurantul respectiv și îmi zice, ce vreți, să mâncați sau să beți? Îi zic să mănânc. Ce, vai, dar ne pare rău, dar suntem închiși, adică tocmai mă pregăteam să plec acasă. Și așa un pic ofuscat, zic lui tanti aia, zic, doamnă, ziceți-mi și mie, care e șpilul cu Italia și cu nu găsești nicăieri să mănânci la ora asta? Și mi-a zis că după ora 2, la ei toate restaurantele se închid și se mai deschide abia la ora 7. Și după aia, așa cu niște papi ai, zic, ok, zi-mi, te rog, un magazin, un ceva, oriunde, să pot să mănânc un sandwich, să cumpăr ceva. A zis, nu, se nicăieri în orașul ăsta, să tuc ce naiba este, a zis, nu găsești nicăieri deschis. Și după aia, așa, din milă, se uită la mine și mă întreabă, da, pastele îți plac, paste mănânci? Și zic, doamnă, zic, paste, si, muy bueno, dă încoacă mie mangiare că mi-e foame. Și uite așa, s-a pus femeia, mi-a făcut repede o porție de paste, am mai luat și o bere artizanală cu miere, pastele 15 euro, berea 6 euro la jumate, în total 21, i-am lăsat 25 că, Doamne iartă-mă, a ținut restaurantul deschis pentru mine. Măcar am mâncat. Iar acum, ușor perpedes către Castello Medievale di Roccascalegna. Sper că am pronunțat corect, încă mi-o fac italiana mult mai fină decât este în realitate. Este unul din monumentele emblematice aici în zona Abruzzo și o să vedem imediat de ce. El a fost construit la finalul secolului XII pentru a apăra zona împrejurătoare, precum și valea Rio Seco. Iar pe parcursul decenilor, mai ales în secolele al XV-lea și al XVI-lea, el a fost în continuare extins și făcut din ce în ce mai mare. Există și o legendă locală foarte cunoscută. În anul 1646, baronul Corvo de Corvis, exact așa se numea și restaurantul la care am mâncat eu, a dat atunci o lege în care zicea că fiecare mireasă proaspăt căsătorită trebuia să petreacă după noaptea nunții o noapte în castel cu el. Bineînțeles că acesta a fost prins de către localnici și ucis și se zice că și la ora actuală sângele său se poate vedea cum se scurge pe unul dintre zidurile cetății. Must be the reason why I'm free in my trapped soul. Must be the reason why I'm king of my castle. Castelul este amplasat într-o poziție, aș putea spune, dramatică, pe o stâncă verticală de 100 de metri. Unul din turnurile sale se află chiar pe marginea stâncii respective. Are curte interioară, armurărie și chiar și o cameră de tortură pot fi vizitate, iar accesul către castel se face pe niște trepte care aduc aminte de numele localității în care ne aflăm. Rocca con Scala di Legno, lucru care dă și numele localității Roccascalegno. Asta este un făcător de bucurie, zis pe română, cred că și storcător de vinuri. Am greșit, fraților, nu este storcător de vin de asta, este aruncător de flăcări, da? Cred că aici se punea ceva smoală, habar n-am, ceva amestecătură. Asta era o pompă manuală acționată de două persoane, hârșc, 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 hârșc. Era transmisă prin conducta asta pe aici și ajungea aici către, să zicem, pușcă. Pe aici, pe nebunia asta, ieșea zămârca care lua foc. Iar aici, probabil, se punea un fitil aprins. Fitilul aprins aprindea zămârca de aici, care scuipa mai departe flăcări. Una dintre cele mai bune explicații ale mele
Aici e simplu, te luau și te puneau la scurs. E un fel de Vlad Țepeș, doar că nu e Vlad, e doar Țepeș. Aici patul normal, nimica special, în care te puneau frumos, îți prindeau piciorușele aici. O pernuță lombară ajustabilă, ca la mașină. După care aici începeau și trăgeau frumos de chestia asta. Era folosit în general pentru oamenii mai mici de înălțime, îi ajuta să crească. Da? Dacă îți doreai, de exemplu, să fii basketbalist pe vremurile respective și erai prea mic de înălțime, nu știu, aveai 1,50 m, cu o chestie de genul ăsta puteau să te aducă ușor pe la 1,80 m, 1,90 m, adică nu era o problemă foarte mare. Păcat că s-a pierdut treaba asta. Avem și un peisahio. Aoleu, era să dau cu capul de Fuego Greco, să le stric manțogăria. Îmi pare rău că le-am făcut manțogăria de armă și am zis că este storcător de struguri pentru vin, dar nu, românul la ce putea să se gândească după ce a băut o bere. Și ajungem și în vârful del Castello. Satul jos, unde am lăsat mașina am lăsat-o chiar acolo, unde se vede degetul meu. Restaurantul care a fost drăguț cu mine a fost aici. Deci totul foarte facil și foarte aproape. Și intrăm în turn. Ne întâmpină un nenică, hai noroc. Și vedem cât putem să urcăm în turn până ni se face frică. Oh, super! Măcar am o scuză și deși sincer aș fi urcat și la al doilea nivel, n-ar fi fost o problemă. Cam despre asta e vorba. Este construit exact pe marginea stâncii, mai ales turnul ăsta în care mă aflu eu. Probabil era un turn de apărare. Și îți oferă vedere 360 de grade în toate direcțiile. Aici avem satul. În partea asta avem pe unde am venit. Dar chiar și așa se vede toată valea. Direcția asta la fel. Toată valea și exact la fel și aici. Da, mișto și pot să înțeleg de ce l-au construit exact aici, pentru că puteai să stai și ăsta e primul nivel, mai e un nivel mai sus. Puteai să stai aici și să tragi cu Fuego Greco în cine te ataca și cu arbalete și cu arcuri și cu, nu știu, muzică de proastă calitate. Ne bucurăm de peisagio de aici. Parcă aici nu mi-e chiar așa de frică. Nu știu de ce. Oricum, e spectaculos. Biserica, care au transformat-o în casă de bilete, de acolo am cumpărat biletele. Fain, se poate vedea măslin, livada de măslin, superb. Ieșim acum din cetate și mergem un pic pe scările alea pe jos să vedem unde duc și cum se vede de acolo fortăreața, pentru că sunt convins că și de jos se vede fain. Trebuie doar avut foarte multă grijă la treptele astea din piatră.
se vede belea castelul de aici, de jos. Acum cred că o să merg pe aici și probabil pe acolo așa, ca să ajung înapoi în sat și în mașină. E interesant că dacă vrei să urci pe aici, nu plătești, ba da, plătești, că te vede băiatul când intri. În fine, cu castelul ăsta închei săptămâna asta în Italia și o să fac un foarte scurt rezumat. Am găsit o Italie superbă în zona asta de sud și în Parcul Național Gargano, cu plajele superbe de acolo, apa mării caldă, niște plaje mici, pitorești, neamenajate, care nu erau foarte greu accesibile. După aia, toate satele astea, peste tot, pe fiecare deal pe care mergeai cu mașina, vedeai câte un sat cocoțat și stai și te gândești, băi, oamenii ăia trăiesc aici așa de sute mii de ani. Lucrau probabil în vale, pământul și cărau totul la deal. Probabil făceau asta și din cauza că erau nevoiți, pentru că, nu știu, erau atacuri sau mai știu eu ce, dar chiar și așa, e clar că erau și sunt în continuare niște oameni muncitori. După aia, sunt și lucruri mai puțin plăcute. Drumurile, de exemplu. Drumurile cu dute vino. Eu am avut închiriat un Opel cu motor de 1.2, 75 de cai. Și da, am fost o persoană în mașină și au fost foarte multe porțiuni unde a trebuit să trag și să chinui mașina cu cei 75 de cai, pentru că erau niște drumuri foarte înguste, nu puteai să vii nici cu foarte mare viteză să-ți păstrezi elanul, pentru că erau curbe la 90 de grade și ajungeai să dai cu treapta întâi. Și dacă am fost 4 persoane și cu bagaje în mașină, nu știu ce să zic. Îmi place mult să conduc, mai ales pe curbe și pe serpentine, dar după o săptămână aici și aproximativ 1100 de kilometri, cel puțin pentru moment mi-a ajuns, e ok. Oricum, overall, după cum ziceam, Italia, sudul Italiei, cel puțin în perioada asta, toamna, prețuri mici la cazări, la mâncare, la băutură, la mașina de închiriat. Benzina era scumpă, dar aia nu, n-ai ce să-i faci. M-a costat benzina aproape cât mașina. Prețuri mici, turiști puțini, peisaje de vis, apa mării caldă, tot ce vrei. Nu înțeleg de ce te-ai înghesui în iunie și în august să vii când poți să vii și să te bucuri acum. Cam asta în mare. Am coborât și de la Castello. Ne vedem data viitoare cu alte aventuri. Până atunci, mergem pa!